Deșteptarea. Starea asta de bine contează foarte mult a la lung, pentru că există, nu știu dacă voi știați, că există, Vlad, Luca, episoade de microstres. Microstres? Microstres, da. Eu știam că, adică, micro-pățit. Ce-mi doresc niște microstres, adică dau macrostres pe măcar câteva bucăți de microstres. Deci microstresul este atunci când îți faci griji că întârzi la o programare, de exemplu, întârzi undeva. Când stai foarte mult în trafic, ăla e microstres. Ăla te mănâncă, micro, te mănâncă, depinde unde ești. Dacă ești în București, e un macrostres. Da. Nu știu, dacă ai o discuție mai serioasă, mai tensionată la job sau acasă, colegii, cu familia... Eu cred că am avut microstres când am zugrăvit acum. Serios, am la tine nu cred că tu treci. După treci prima mână nu-mi plăcea cum arată și am simțit. La tine macrostres e când se termină bombonele de ciocolată. Da. Acolo e macrostres. Acolo, da. Am văzut ce s-a întâmplat când colegul Stribler a umblat la vizuină. Hai să nu ne mai aducem aminte. Să nu-i mai aminti, că îl stresezi din nou. Vezi, îi dai un microstres în momentul ăsta, care e o mică explozie, zic specialiștii, care poate să apară în orice moment din zi. Și atunci când se adună toate, adio o stare de bine. Și am aflat că 74% dintre cei cu vârstele între 12 și 27 de ani, adică generația Z, și dintre cei, da, 12-27 de ani, și dintre cei cu vârsta de la 28 până la 43 de ani, milenialii, printre care mă număr și eu și cred că ești și tu, Luca, nu? Stai un pic, nu. Nu cred. Nu, nu sunt. Nu ești? Ai trecut de 43? Da, dar o eră de asta are 15 ani, înțeleg? Cam așa, da. Și eu ce generație? Ei sunt... Nu se calcula. Ești generația X, da. Nu să fie X, mă. Da, e generația X, da. De la dosarele X sau de la ce vine asta? Nu, așa e. Dar poate vă facem un research și povestim mai multe mâine despre generații, să ne întoarcem la... Că eu sunt Y. Episoadele de microstres. Și care e semnificația? Mă stresez, Luca, stai așa, mă stresez, stai să termin aici cu microstres. Să găsesc și eu locul într-o generație, ce vrei să fac? Mai multe episoade de microstres. Da, faci macrostres. Faci un macrostres, e ca și cum mai trece printr-un divorț sau ți-ar muri cineva drag. E atât, dacă stai în trafic, atât mai mult? De... Dacă acumulezi tătătură în trafic cu zugrăveală, cu un necaz acasă, cu bomboane, cu alea... Moare motor. Pățești și dramă. Așa. Palacul, au... Așa că generația Z, da, spune că pentru ea timpul este sfânt, adică timpul ăla de a te relaxa, cumva să compensezi, să echilibrezi balanța, și toți specialiștii spun în studiul ăsta că în comparație cu generațiile mai în vârstă, cei mici sunt mai deschiși să spună că se confruntă cu emoții negative, cu stres, cu anxietate sau cu singurătatea. Da. Și vor să ia pauză, nu? Da, iar microstresul, și că apare cel mai des la muncă, în primul rând, la școală, și apoi acasă, înainte de a pleca la muncă sau la școală. Deci este peste tot și în majoritatea cazurilor, cei tineri din studiu au zis că le ia o oră, până la o oră, să revină la o stare calmă după un episod de microstres. Sărmanii de ei. Nu știu, vă, cât vă ia. Acasă, da. După ce vă enervați, auzi, uite, ție nici acum nu ți-a trecut cu bomboanele. Da. Deci este perfecta la lung. Da, de un microstres latent și micro-micro. Da, acum e nanostres. Nu, el s-a, el n-are, are vigilență. El dezvoltă vigilență. Deci nu are microstres. A trecut de moment. Este în generația care știe să-și apere bunurile. Exact. Și acum este vigilent acolo și a pus cheie. Și trece mai ușor peste necazuri. Lacăt, lanțuri ai pus acolo, nu? Da. Cum combat microstresul cei mai mici? Ies la o plimbare în aer liber, de exemplu, sau se uită la televizor. Vezi, sau... problema noastră era de la de cauciuc. Inel de cauciuc. De mâine. Da. Era pus și la câine, era bine. Vezi? Păi? Era un inel de cauciuc, așa, Alexandra. Așa. Măricel. Era ca un covrig. Abar n-am. De Buzău, nu cu Max și Susan. Ca un bagel, cum ar zice generația asta. Un bagel, bravo. Așa. Și era de cauciuc și făceai cu mâna așa. Făceai? Înțelegi? Da, avea trei valențe. Deci odată te destresa, doi, făceai mușchi la mână. E mingiuța aia de cauciuc, nu? Făceai mușchi la mână, mai tare, făceai, uita mai antebrațele ca Popeye, nu știi tu cine e Popeye, și puteai să arunci și să te joci cu câinele. Da, mușcam mult cu câinele, că mai frământam la el, mai aruncam, dar microstres zero pățam. Alte generații. Păi mai erau birele chinezești.
Bun. Bile chinezești. Ce nu sunt știu, alea? Vezi? Sunt două bile... Băi, am și eu bile de alea, ca să nu m-am înțeles niciodată. Da, care au și ceva înăuntru și ca o cliuță muzicală și fac niște sunete. Nu vrei să aduci mâine la radio? Și le țin... Am acasă. Vrei să aduci? Să nu mai rodungile, de unde? Bile-mi da lufii mă, le aduc, fii atent, să vedem dacă sună la fel. Ai și tu bile? Da. Mâine aducem bilele chinezești. Gata. La ale mele sunt noi, nu le-am folosit niciodată. Mi-e frică. Și le frămânți într-o palmă așa, știi? Te juci pe ele. Tip mătănii, știi ce zic, același gen de gest. Adică generația noastră s-a și gândit mult la niște metode de stresare. Ăștia mici, generația Z, ăștia n-au nicio soluție. Stau ba da, uite, continuu. uite. Iau distanță de persoanele care le cauzează stres. Zic, pur și simplu. Băi, să știi că și noi chiuleam de la școală, da. Dar ziceam că chiulim, nu că luăm distanță exact. De profa de biologie care ne stresează, adică era mai direcție. Mai, na, uite, limite sănătoase ca să-ți protejezi căpuțul. Generația Z mai zice că e ok să nu fii ok și ca să aibă stare de bine, își comunică deschis sentimentele, nu caută perfecțiunea, că nu e nimeni perfect, de ce să punem presiune în plus peste noi, și caută modalități de a se simți mai bine cu... tine însuți, știi? Dar în loc să împachetăm așa frumos cu funde, e ok să nu fii ok, nu poți să spui, e ok să fii Nino? Da, la nu fii ok la Nino, sunt niște pași, să știi. Sunt niște pași acolo. Întrebarea noastră pentru voi astăzi este, cum vă destresați? Dacă aveți metode speciale sau banale, vedeți bilele chinezești ale colegilor mei după un episod sau mai multe episoade din astea de micro-stres. 0728-3132, mesaje pe WhatsApp, telefoane dacă aveți soluții speciale de destresare, 0372069599. Am văzut oameni care se destresează în trafic unii cu ceilalți la un moment dat, au niște discuții. Se destresează total. Dar, dincolo de violență, care sunt metodele non-violente de destresare? Mesaje pe WhatsApp 0728-3132. Tot de destresare pentru mine, dau muzica tare de tot și pun niște rock de ăsta nebun. Niște Lenny Kravitz, nu rock nebun. Nu orice rock. Lenny Kravitz? Da, merge. Muse, sunt multe variante. Și Muse au pătrățele la 60 de ani? Și Muse au pătrățele ca Lenny Kravitz? Cine? Muse? Băieții de la Muse? Las-o așa. Ascultăm muzică și e tot ce contează. Neața, dragilor, pentru destresare merg pe malul mării. Mă ajută și faptul că locuiesc în Mangalia, zice cineva aici pe WhatsApp. Practic, Avem și un mesaj audio. Mi-ar plăcea și mie să locuiesc pe malul mării. Cred că aș fi mult mai relaxat. Cred că nu și iarna. De ce? Pentru că dacă vorbești cu oamenii care locuiesc pe malul mării o să-ți povestească de furtunile de iarnă și s-ar putea să te răzgândești. Le dau, sincer, să am mare aproape, le-aș da. Bine. Aș da Bucureștiul pe furtunile de iarnă. Neața, dragilor, pentru mine cea mai bună metodă de destresare este grădineritul, sau pompos spunând plantoterapia. De 7 ani m-am mutat din gălăgia orașului undeva la țară și de primăvară până toamna, când vin de la serviciu, am treabă slabă Domnului. Iar iarna, ghiciți ce, mi-am luat o centrală pe lemne și niciodată nu-mi cumpăr lemnele sparte. Da, și spargi lemne, nu? Da. Eu am făcut fericit o colonie de melci vara asta, că am plantat niște busuioc și am mâncat melci toată busuioc. Bun. Nu merg până la 5 și respiri adânc. Da. Bună asta, și asta. De asta știu și eu, am învățat-o de la un psiholog, dar nu așa. Eu zice că trebuie să inspiri. Da. Să nu mergi până la 5. Să ții respirația. Să ții respirația și pe urmă să expiri ușor. Să faci chestia asta de vreo 3 ori și ți se oxigenează un pic creierașul. Da, sunt diferite metode. Și mai scade temperatura în CPU. Dar nu e... Adică eu am încercat și depinde. Adică doar cred că la un mic nanostres funcționează. Dacă e un pic mai sus, nu... Sunt diverse algoritmi de ăștia de respirație, știi? Unul pe care mai folosesc eu e 4-4-4-4. Adică inspir, nu merg până la 4, stai în retenția de sus până la 4, expir 4, retenția de jos 4 și mai departe, știi? Fel de... Da, și după cam în 20 de secunde ai senzația că te sufoci, că nu respiri normal și ți-a trecut stresul, că ai un nou stres. Da. Și astea cam ca regimurile de slăbit. Trebuie să găsești pe la care ți se potrivește. Da. Dar tragedia e că unor nu se potrivește faci nimic. Faci 30 de secunde o respirație de asta controlată 4-4-4-4 și după aia gâfâi, ești ca la început. A, deci de acum o să știu dacă vă văd roșii la față pe amândoi, ce faceți voi acolo. Noi ne mai și rușinăm. Adi zice că are...
o soluție de destresare de 40 de grade excepțională. Da, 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 40-42 de grade. Cea mai bună metodă de destresare este meditația transcendentală. Hai, da. Cred că orice fel de meditație ajută. Trebuie doar să încerci să găsești pe cineva să te îndrume. Dom'le, da, da, asta e deja o chestie, vorbim de lucruri serioase aici, adânci, profunde. Transcendentală, dar trebuie să ajungi la un nivel încât să poți să faci o meditație de genul ăsta. Ce? Da. Ca să mă destresez, maică-mea îmi dădea să bat covorul, na, sau să merg să stau la coadă la butelii. La coadă la butelii. Corect. Adevăr că și eu am bătut la covoare, doamne. Ce obicei. Cu cât eram mai stresat, cu atât ieșea praful, da, mai bine. Acum stau și mă uit odată la covor și mă întreb dacă n-ar trebui bătut, mm-hmm, cumva. Te uiți la copii, da, te uiți la covoare. Daniela din Ploiești, mă uit la un meci de tenis sau de fotbal, iar în mașină ascultă muzica dată tare. Bună dimineața! Pentru mine cea mai bună modalitate de destresare este o partidă de pescuit alături de prietenul meu, cel mai bun, Liviu din Iași. Domnule, da, votez pentru partidele de pescuit antistres. Eu n-am fost niciodată, dar am înțeles că e foarte relaxant. Este foarte relaxant, dacă vrei să te relaxezi. Este, nu întâmplător, este un sport preferat de, în general, de bărbați, pentru că bărbații au capacitatea să stea să se uite în gol. În gol și să nu se gândească literalmente la nimic. Și asta se cheamă relaxare. Pentru femei e mai dificil, că femeile se gândesc mereu la ceva. A, ia uite, pește, ia uite cum am făcut acolo, știi? Și începem să vorbim între noi și, da, ne, da, aducem, da, aminte de chestii, de... Stai și te uiți în gol la nimic și ești foarte mulțumit. Da, într-adevăr, o metodă de relaxare excepțională. Mai avem mesaje, Luca? Să știi că da. Ne povestesc mai mulți ascultători despre... mers la pescuit, despre, uh-huh, joacă cu animalele de companie, da, care e extraordinar de terapeutică în situații de microstres. Am stat pe malul mării, toamna și iarna, vedeam că zbor cu blocul, ca în vrăjitorul din Oz. Na, îți transmite cineva, Alexandra, apropo de tentativa de a te muta la malul mării pentru microstresul aferent. Pictură. Cel mai mult îmi place, zice, să pictez pe numere. Așa îmi pun și răbdarea la încercare. Cum? Și ce-i drept, de fiecare dată reușesc să depășesc orice obstacol. Asta cu pictatul pe numere, nu știu cum o fi. Cred că ai niște coduri de alea, da. Da, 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 da. Și zice, da, ai o listă. Zice, aici pictez cu 4. Carioca, știi 4, cum făceam noi... Roz. Cum făceam noi în copilărie. Si? Acum, da, este o șmecherie, sunt foarte complicate desenele. Mamă, dar ai văzut? Știi că a fost o modă. Acum, uh-huh, nu știu dacă mai e. Dar cu câți bani era, da. Cu carioși, cu culori, cu alea și cu niște șmecherii de-astea de pictat, dar rămâneai mut. Uh-huh. Eu am cărticică, da, de-aia, de colorat. Ți-ai colorat-o? Foarte complicată. De colorat? Cât, da, ai colorat? De mică și tot ai terminat-o. Alea, da. Da, da, da. Dexteritate, că e... O metodă, da, de a inițializa un stres masiv este să dai pentru destresare cuiva care are astfel de pasiuni, cred, un puzzle cu 5.000 de piese și să-i ascunzi 2, 3, 4. Hai de mine! Deșteptarea